Salutare dragilor! După cum am promis, azi facem extragerea pentru a vedea câștigătorul giveaway-ului pe care l-am organizat pentru voi. Avem o listă cu 44 de participanți. Da? Aici avem lista. Și ne vom folosi de site-ul random.org pentru a vedea care este norocosul. Îi vom da un refresh la site. Bun. Și avem numerele de la 1 la 44. Apăsăm pe generare. 3, 2, 1. Numărul 9. Avem pe Sidonia. Felicitări, Sidi! Ai câștigat produse în valoare de 500 de lei de la Genius Nutrition. Abia aștept să ți le livrez. Ciao!